Există sau nu există Moș Nicolae? Există, domnule. Chiar credeți că există? Domnule, nici eu nu credeam până anul trecut, dar anul trecut s-a întâmplat. Ce? Deci eram în delegație, undeva prin țară, și am zis să-i fac la soția mea o surpriză să vin mai devreme cu o zi acasă. Așa. Și când vin, ce credeți? Îl surprind pe Moș Nicolae sărind pe geam. A sărit pe geam? Dacă noi stăm la parter. Așa. E martoră soție. Era și soția acasă. Da, domnule, era în pat. Și zgribulită toată îmi spunea, iartă-mă, nu-i vina mea, iartă-mă, nu-i vina mea. Am spus, mă, nevastă, mă, normal că nu-i vina ta. Că trebuia să vin odată și odată. Numai că așa-i datina, nu trebuie să-l vezi. Ca să vă lase un cadou. Da, mi-a lăsat, domnule, știi. V-a lăsat și un cadou. În ghete? Nu, în cuier. Ce? Haina asta. Aha. E adevărat că e puțin cam strâmtă ea, așa, cam micuță, dar acum de unde să-mi cunoască și Moș Nicolae toate măsurile mele, nu? Așa este. Deci, până la urmă, dumneavoastră credeți că există Moș Nicolae? Da, domnule, există și așa, dar rău îmi pare că nu pot să salut anul ăsta, așa, direct, să vorbesc cu el, că iară sunt plecat în delegația lui.